am avut o invitație în Italia, trei artiști de la noi, Olga Ciolacu, Jan Raiborg și umila noastră slugă. Ni s-a promis că vom zbura dus și întors cu avionul. În ziua plecării avionul s-a stricat, nu știu ce la carburator. Și ne-am dus cu rutiera care cară pește afumat. Încolo și de acolo spaghete și padetoane. Ei, deci trei zile și trei nopți, într-o mașină plină cu cutii, scoteai 15 cutii din acele așa mari, dădeai de Olga Ciolacu. Mai scoteai vreo 10, Jan Raiborg. Și după ce scoteai toate coletele la fund și de Gheorghe Urschi, pe scrumbia fumată aici, aici, nu mai spun că ne-au ținut 6 ore ungurii în vamă și au spintecat toate coletele cu cuțitul, cu... căutând narcotice. Arme n-au găsit, dar țigări au găsit, că Moldovanul nu știe, nu spate. Și că ei, dacă a scat, tăman, nu poți să-l cămea. Lasă acolo în Italia, Costica, în eu, fumează și tușați cu leacă mai ieftin. Au găsit vreo 12 cartușe de țigări, eu am aplicat o amendă șoferului de 900 de euro, dar noi aceste 6 ori, Olga, eu și Jan, am stat așa, ca niște criminali, pentru că noi eram cu contrabanda acolo, vă dați seama. Nu mai zic că eram îmbrăcați destul de sumar ca pentru avion. E? În sfârșit, intrăm în Italia în ajun de Paști, asta nu e chiar în iulie, vă dați seama. Mergem direct la biserica ortodoxă, deschisă tot de moldoveni. Unii se cunună, botează, sfințesc Pasca. Am stat și cu ei și am mai înghețat o leacă, după care am mers și ne-am încazat la hotel ca să ne dezghețăm până la spectacol, să ne dezmorțim măcar. Seara am la spectacol, am ieșit eu, trebuia să încep, așa mi-e genul, și am zis după acest calvar de 3 zile și 3 nopți și nesom și chin, dați-mi voie să încep spectacolul în cea mai pură limbă italiană. Io sono zacalebito. După spectacol s-au apropiat mai mulți de ai noștri de noi și am făcut schimb de telefoane. Acum ei din când în când mă sună și îmi spun ce mai nou cu ai noștri acolo. De altfel, sunteți în legătură cu conaționalii noștri din foarte multe țări. Trei moldoveni, din ultimele aduși de Hulubașul Păcii, trei moldoveni caută de lucru prin Italia. Văd o casă cu două etaje, înălțată, acoperită, dar chiatra goală. Netencuită, deci. La ăsta trebuie brațe de muncă, precis. Sună la poartă, din italiano, si, senores, buongiorno, moldoveni, no sono de Moldova. Moldova, siamo, siamo, zice, da, știu, adică. Zice, tot moldovenii au înălțat casă. Dar au avut alt contract și au plecat altundeva. Ce știți voi să faceți? Unul știu, eu sunt încuitor, ăsta e zugrav, de voi aveam nevoie. Poftiți, intrați, au măsurat înălțimea, lățimea, lungimea peresor, au făcut calcule, s-au înțeles din preț. Italian și acum, uite, două găleți cu vopsea, boiți gardul împrejurul casei. Eu cu un camion mă duc în oraș să aduc tot de ce aveți nevoie să vă pun la îndemână. Da? Da. Și dacă vii foame, în frigider găsiți ce vă poftește inima și vă rog, nu lăsați poarta deschisă, că am un armăsar acolo în grădină pe luncă și dacă vede poarta deschisă, poate să o apuce așa prin popșoaie. Italianul pleacă, mă duc, nu la boiet, la frigider întâi, știi? Ai noștri. Frigiderul plin cu bunătățile lumii. Pastramă, jamboane, cașcavaluri, icri de toate culorile, tot ce vrei de mâncat. Dar jălăjeală necă. Dar moldovanul nu poate mânca pe uscat. Anunță gâțe îngustă și zgrunțuroasă, știi? Da. Și ei sărașii unul altul și băi, e minunat tot ce e aici. De unde am luat două, trei stică de tărie, să meargă o spăță așa, și de, ai o liră, ai vreun euro, ce pe dracu, ce, și eu zboșturi, așa. Ei, zice unul mai ager, hai vine-mă că dar de voială. Și
trei sticle de Roman să lovesc. Și dacă mă cum boim, și un daș nu mai spus serial. Au votat, moldovenii ei se înțeleg repede, știi? Ei, și tot în cea mai curată limbă românească, au zăgănit căldarea. Au cumpărat-o tot moldovenii cu italianul, nu cumpără în drum. Alți moldoveni, de la alte construcții de acolo, de un șantier, au cumpărat la jumătate de preț, ăștia au luat trei sticle de tărie, au mâncat, au băut, s-au apucat și de vopsit, subțiri, dar nu a ajuns. 3 metri de gard, au rămas scândura cu chelea. Și vine italianul și o să fie scandală, spunând, două găleți nu au ajuns pentru... Și facem. Așa la ajer, și ia, adă calul și ala încă. Adă și calul de dărlog așa, ăsta, și or să iește pielea așa pe fundul găleței și mânjește calul. Boit bot așa, și când vine italianul, îi spune, noi n-am observat, noi eram ocupați din caz așa, s-a prochiet animalul și-o hăli caldarea cu băiatul. Și ne-a rămas numai una și tăptă n-a ajuns. Nu am terminat vorba și intră italianul. Se uite, perche, nefinisare, și vine, e că au venit, uite, jivina. N-am băgat, o hăli caldarea. Italianul trage o înjurătură, eu nu o reproduc pentru că tare seamănă cu a noastră. Intră în casă, iese cu pușca cu două țăgi, dum, dum, se năruiește armăsarul mort la pământ. Moldovenii se apucă de morală când noi suntem oameni cu bun simț. Și băi, italianul, dracule, băi, chiar așa, băi, băi, fascistule și ești. Pentru o căldare de boială, să împuște așa frumusață de armăsar, băi. Italianul și o căldare de boială, da? Și nu știți voi nică. Când ceilalți moldoveni mi-au înălțat casa, doghitocul ăsta, au mâncat 800 de cărnit și 2 tone de ciment. Și ne-a să ții așa animală la casă. Ai noștri, ai noștri pretutindeni. Într-un monolog am zis că nu mai este nicio țară unde să nu fie moldoveni. Chiar și în Africa sunt. Drept moldoveni și nu moldoveni. Și fac ele acolo. Și să desc pătajele în năsep, nu ajungi ca. Și am zis în monologul acela că sunt țări care încă nu știu drâie, nu au auzit, dar de moldoveni de-a mă știu. Serata de ieri, stimați prieteni, s-a desfășurat sub deviza nu mai plânge, dragă mamă, iartă-ți fiul răgușit. Sub ce semn se desfășoară cea de astăzi o să aflăm peste o jumătate de oră. Eu vreau pur și simplu să vă împărtășesc o noutate care m-a bucurat nespus și nu pot să o țin, trebuie să vă spun și dumneavoastră. Voi nu aveți treabă. Am aflat din surse sigure că ediția viitoare de la anul, Potcoava de Aur va fi mânată nu după talent, dar după vârstă, după etate. Doamnelor și domnilor, aplaudați-l, Nicolae Glib!